Salutare tuturor și bine ați revenit, fraților, la un nou challenge pe acest canal. După cum vedeți, am aici banderola asta, sau cum se cheamă, ochelari ăștia de noapte, cred că așa se numesc, nu? Ochelari de noapte. Și aici am două seturi de umbreluțe, din astea așa cu scobitori în cap. Care vrei tu, verde sau galben? Astea erau de cocktail așa, dacă mă întreb pe mine, da. Care vrei? Cu care vrei să fii? Cu verde? Cu verde. Fiți atenți, fraților, astăzi vom juca câteva jocuri de pe TikTok, pentru că m-ați etichetat acolo un număr foarte, foarte mare și am zis, bă, având în vedere că e urât afară și trebuie să facem videoclip în casă, dăm drumul la niște jocuri din asta de pe TikTok. Treaba asta în felul următor, după cum vedeți, avem o placă de polistiren aici, în care asta se înfinge, vezi, rămâne înfipt aici, forță, da? Așa. Treaba este că punctul ăsta roșu reprezintă ținta. Traseul va fi de aici, de la ușă. Okay. Tu stai aici, ți-ai luat punctul de reper, unde vrei tu să pui asta, de fapt tu trebuie să nimerești acolo. Okay. Doar că tu eu merg și trebuie să bag aia acolo fără să văd. îți pui asta la ochi și te duci acolo, ai băgat asta unde vrei tu aici. Da. Și dacă ai nimerit, să închei runda și ăla ia punctul, ai înțeles? Okay. Și treaba e în felul următor, dacă eu am nimerit în centru, am lăsat asta aici, te las pe tine. Dacă tu n-ai nimerit, atunci câștig eu. E ca și cum te-am obligat pe tine și tu n-ai îndeplinit. Exact, obligat acum jucam în copilărie. Deci așa va decurge prima probă, iar celelalte le vom explica pe parcurs, pentru că n-are rost să vă umplu capul de acum de la început. Stați până la sfârșit și haideți să dăm drumul la challenge, bazar. Forță, hai. Ești pregătit? Bă, eu trebuie să fiu pregătit, tu trebuie să fii pregătit. Trebuie să tu uiți acolo pe ea, o ai aici, bam, și trebuie să știi cum să o pui. Și o mușea ținta de aici de la început. Și că așa trebuie. Gata? Eu sunt gata. Poți să fixezi asta aici, ca să te uiți, să nu zici. Păi asta așa, olea, că eu văd aici, olea, că vedeți când și-a lăsat Espinoza, hai! Gata? Hai! Așa, am spart televizorul. Hai să vedem. Păi eram sigur. Ia să vedem, băieți. Ia să vedem. Hai că mai ai. Poți să o iau? Să mă uiți? Poți să iei aia de la ochi acum. Nu, n-ai nicio șansă în fața mea, doamne. Băi, băieți! Deci nu că am fost șmecher pe tactică, am fost numărul 1 am fost. Forță, Bă, dar și care-i treaba, Danle? Hă? Vezi că, da, acum gata, deci pot să zic, deci așa rămâne și să nu te iau cu alte schimbări, alte reguli și că facem din nou și zi. nu facem nimic din nou. Zi. Nu facem nimic din nou. Cum? Nu facem nimic din nou. Zi! La înălțimea mea așa, mă, dacă te uiți la mine. Ai ținut mâna. Uite-alea că dacă nu vin la înălțimea mea, mă. Și a pus frăr, da. Era ce să-ți fac, Dane? Deci eu să aud, că eu nu fac altceva. Asta ar însemna că trebuie să dau acum din prima. Deci dacă n-ai dat acum acolo... Ai luat punctul. Bă, nu că a fost chiar așa pe centru, Nu, dar a fost așa ca la bani. Înainte să pui aici, erai cu mâna aici și te-ai plecat o leacă. Nu știu ce am făcut, dar nu mai contează. Se vede pe filmare, ai fost foarte oricum. Hai să-i dau și eu drum. De fapt asta trebuie să dau, nu mai știam, frate, ce să mai asta, ia să te văd eu. Eu zic că nu ai cum să bați recordul ăsta, ia umbrelă, dacă vrei chiar ți-o dau pe a mea Nu, că verde. nu vrea să ne curcăm așa. Hai să te văd, eu zic că n-ai șansă. Tu ești clămpău, ai 2,2 m, n-ajungi și unii dai până aia sus acolo. Ia că s-a dus. Exact ce ziceam. Eu am luat de aici. 6 metri, băieți, de la mea la lui. Uitați-vă. Trebuia? Zi. Ce am, ești nebun, nu vai. Dacă o duceam aici, dacă veneam cu ea de aici la nivelul gâtului, mă duceam așa aici, ai văzut? Mă duceam direct pe ea. Dar eu am luat aici la nivelul capului, am zis, fii atent că aici trebuie să fii. Fii atent acum, că ți arăt eu acum cum se face. Nu, nici nu rămâne a ta. Stai cu minte, am câștigat și eu punctul ăsta, da? Zi acum. Pregătim al doilea joc, băieți, acum să vedeți. Zi, mă, că nu fac nimic. Făceai așa din spate, ca și cum aruncai. Stai, nu fi prost. Deci pregătim al doilea joc și revenim cu următor. Nu fi prost. Stai cu minte. Am revenit cu proba a doua, băieți. Poți să le arăți aici pe masă, Badan. Trebuie să vorbim alea acum încet, că ăstea pică imediat. Stau pe niște pai din astea așa de alea de KFC, cred că din alea cartonate. Și fiți atenți, băieți. Deci fii atent că eu sunt la depărtare, să nu te aud. Deci facem cronometrat, da? Cine termină cel mai repede. Trebuie să dăm jos bilele astea portocalii, să le termin pe toate și fiecare bilă albă dată jos după ăsta a ei, e o secundă penalizare, da? Deci doar alea portocalii. Deci doar alea portocalii. Mi-și fric și vorbesc că avem 3 ori de când dacă tot sunt eu aici... Încep tu? Da, dau drumul la cronometru. De fapt, când îmi dai tu drumul la cronometru, stau aici în dai față 3, și 2, dau 1 drumul. și eu îi dau drumul, da? Fii atent, dau-le. 3, 2, 1, start.
Oaleu, câte salbe jos, că nu-mi dau seama, oprește. Am oprit de mult, 3,81. 381. Am Și oprit am de când ai terminat. una, două, Și mai e trei, una aici. 4. 4 bile albe, 4 secunde penalizare. Știi care e treaba, Badan? Oh, Dacă ai una aici, da. deci fii atent, dacă ai una aici și cade într-o parte, s-au dus toate așa. Drâm. Păi da, Și trebuie să fii să le dai forță. Mine aici eu am pus bine, tu n-ai făcut bine ca să le zic la oameni, că le-ai pus prea aproape. Păi Orice da, dar distanță n-aveam avem, nu mă interesează, la tine e Deci, greșeala. cât aveam? 381? 3,81. 381 cu 4 secunde, 481. Am scos ca și timp în care le-am doborât pe alea toate, da? Ok. Le punem la loc, Da. tot așa amestecate cum Și ne vine rândul nouă meu, la da? mână. Și după aia trebuie să vedem dacă scoți tot timp mai bun sau Bine, frate. rămâne timpul meu mai bun. Hai să vedem. Hai. Chinuială din nou, bineînțeles, 2 ore să pui Deci ca astea, să vedeți 3 așa ca secunde. idei, ăsta aici până o pun îmi ia o oră. Nu stă, ce Uite, să aici mai- asta. Da, dacă nu o pui pe asta, cad altă Deci fată. dacă o pun pe asta aici greșit și se duce așa, așa am pățit de 10 ori, băieți, când eram Da, aproape și gata. proba a durat 4 secunde. 4 secunde. Deci tot a fost 4 secunde. Hai să punem asta și să-i dăm. Of! Gata. Ba, dar nu mișca, nu respira, nu fă nimic, nu vreau să te aud. Dacă s-a dărmat, ai pierdut toată proba. Am uitat transpirațiile cât am stat. Pe alea portocalii. Portocaliile trebuie să le dai jos, albele înseamnă o secundă penalizare pentru fiecare bilă albă dată jos. N-ai zis că avem voie cu 2 mâini. Adică Nu, o mână, o mână. Nu O interesează. mână, bă. Nu, mă, nu, n-ai zis. Bine, deci fiți atenți, ce scorul meu 3,81. N-ai zis, da? Fii atent. Fii atent. 3, 2, 1 și... Băi, fii atent. Nu, ia ce? Da, n-ai dărmat niciuna, ești prost. Uite-te puțin, mă, Deci bă, fii dar, atent, bă, am Dan, auzit. tu nu știi un lucru, frate. Eu am fost în semișor, făceam... 1, 2, 3, 4, 5, Are, de mă, astea că date jos. toate erau aici, forțe, ești nebun. Penalizare, nu m-a scos. Da, Ai scos același timp ca mine, chiar Cât? dacă te-ai folosit de 2 mâini. 3,77. Da, mă, Și dar am n-am luat dat 3,80. niciuna jos. Da, Dar trebuie să mai bagă la 4-5 secunde. chiar dacă ai fost sensei, tot același timp. Că ai folosit 2 mâini sau că am folosit o Nu, mână, vreau să... Cine a câștigat dintre mine și tine? tu ai câștigat. Gata, doar lasă-mă cu simplu teoria fapt. că am făcut, că am dat, că nu, dacă au coborât 8, că au căzut 7. Băi, Cine a câștigat? Eu, da? Gata. Ce să mai... Alo. Mergem mai departe. Următoarea Corect? probă e... Foaleu, cât mai enervat. Trebuie să fii rapid. Deci eu am fost rapid, eu mă consider rapid. Acum dacă cu o mână am scos același timp Cine ca a tine. câștigat punctul? Nu știu, trebuie să ieșim pe stradă, să întrebăm ăsta de români. Mai frate, am câștigat să nu mai au. Lasă-mă cu teorii. Și ce vreau să strâng ăsta de aici să la arunc să nu-l mai văd, că mi-a pus capac, adică am stat și am muncit un sfert de oră la fiecare probă din asta ca să... Din probă de ceasornicar din Da, mă, ce trebuia să stăm așa cu mâinile pe fiecare din asta, Dar nu le așa? speram, când puneam asta, făceam... Așa făceam și eu. Bă, bun. Și tot acasă. Lasă-mă. Trecem la ultima probă și asta este de rapiditate și îți explic imediat despre ce Mai vorba. rapid oricum. Eu sunt mai rapid. Dacă tu ai scos cu 2 mâini 3,67, eu am scos 3,81. Da. Hai să-i dăm drumul. Deci fii atent aici. Da, bine, avem nevoie de mai multe. Treaba asta în felul următor. Ți-am zis că e ceva de rapiditate. Astea sunt foarte fragile. Se rup imediat. Asta vreau să arăt. Treaba asta în felul următor. Punem o spaghetă din asta sau cum să o fi numim de aici. Spaghetă, cred că. În fine. O din asta, punem aici. Așa. Aici avem jocul la random, alarma aia random. Când dăm start, ea se declanșează Singură, când la un n-are moment chef. dat. Între o secundă și 40 de secunde durează până când să se declanșeze. Când s-a declanșat aia, tu de o parte a mesei, eu de o parte a mesei, trebuie să apucăm, dar fii atent cu mâinile A, pe cine lângă o corp. ia? Cine Nu o stai ia? tu cu mâna aici și o iei. Cu mâinile pe lângă corp și când a sunat alarma, ai luat-o, da? Ok. Treaba asta în felul următor. Dacă tu ai apucat și tu și eu în același timp, asta o să se rupă și nu o să fie valid punctul. Ok. Cine adună 3 din astea întregi, deci când ai 3 din astea întregi, atunci s-a încheiat proba și te declar cel mai rapid cum Bine, ar veni frate. dintre Hai noi să doi, vedem, da? hai să Hai vedem. să dăm drumul. Hai. Gata, băieți, am făcut și noi aici setup-ul care ne trebuie pentru jocul ăsta. Iată, am luat-o din asta, o pun aici. Mâna pe Lasă lângă și tu corp. asta așa să... Că nu se aude. Ba da, dar lasă. Să vadă lumea aici Așa. spagheta, vezi. Fii atent. Lasă așa. Așa. Vezi că are de la o secundă până la 40. Da, mă, frate. I-am dat Și start. distanța ei câte au eu aici, nu știu cum faci. Și distanță. Păi dacă tu stai mai așa. Păi stai aici în nuanță ca să fie Lipit exact. așa? Da, așa. Hai, bine. Gata, nu mai, că nu mă mai înțeleg cu el, că trișează. Fac foarte. dromor, nu mai știi ce cu el. I-am dat drumul, Badan. Mă, sănătate. Mamă, ce emoții am. E stricat, Badan. Ah! Te-a rupt! Dacă
m-ai enervat și E de ce? întreagă, băieți. Că nu taci din gură și mi-ai stricat că taci din gură, nu mai zi nimica. Și oricum era mai mult spre el așa dată. Ia, pune tu ca Că să am nu calculat. Gata. Uite, ați văzut cum a tras-o spre el? Mai mult? I-am dat drum, băieți. Ha! Mâine pe lângă core. Uite câți pe lângă cor. Da, bă! Așteaptă-mă că nici n-aveam ăstea puțin, ești nebun la cap. Nici n-am văzut că ai dat drumul la ăla. Te-am anunțat, N-ai bă, zis ți-ai dat drum. nimic, mă, bă. I-am dat drum, băieți. Bă, zi-mă frumos, dau drum. frate. Bă, te făceam așa, făceam scheme din astea din numeri și el gata. E bine așa? Da, și zi, începem. Începe, mi-am dat drumul. Hai. Uite cât e la tine. Uite, aduc camera încoace să vadă lumea. Gata, acum e Ați văzut, da? mâna pe lângă corp. Stai cu minte. Acum. Hai, mă. Nu, că nebunesc aici. Oci! Nu te gândi! Și-a prins-o în fraierul. I-a dat capac și după aia a prins-o în aer. Sper să se facă Și am cum am lovit cu degetul aici, așa. Fa, băga mea și picior. Am și eu una, da? A luat-o bine, fraierul, da. E bine așa să-mi țeau gura? Da, ai văzut că ai tras. Ai văzut că așa cum era mai mult la tine, de împins oia că spre mine. I-a Deci dat eu drum. v-am zis că faci mangleală. I-am dat drum. Nu mai zic nimic, am ia gata, lasă-mă în pace. Hai, mă. Hai, mă, numai la secunda 39 cred că se oprește. Gata mea și piciorul să-mi bagă, a doua a luat-o Fă fără. pune, a? Ba, fără la aia, că era terminat, era runda mea, câștigam și Era. mâncam, acum eram și plecat la fotbal. Era mai lung la Ia, uite, măsoară, uite așa de mult. e mai mult la tine. Ia, mai fă o dată, cum? Băi, ți mor dacă... Băi, dar de ce furi, dar nu ne vezi? M-am zis? Bă, gata, mi-a dat drumul ca să nu zici că nu te-am anunțat. 3, 2, 1 și... Bă, tași, mă. 1, 2, 3, acum. Da! Două aici la fratele vostru, runda decisivă, am ajuns 2-2. Cine ia acum? Hai. Da, pune, ia-o tu, mă, nu mai da, ce să mai gata, mai câștiga, hai, terminăm, nu? E lăsat, nu așa, în vârf. Fii atent că dau la 30 secunde, că m-a rupt. M-a spart. Hai, mă, lasă-l așa cum dă el. Ce ai pus 3 ore, pisicâți de-a mâini la ora 12. Gata, hai. Ah. Mâine pe lângă corp. Băi, aici, așa. Tu și te la fel, și tu la Uite, fel, uite. mâine în buzunar. Nu mai pot, m-am încordat tot. Așa, am atins-o. Ce bine Am îmi pare! atins-o. Băieți, are fratele Am vostru atins-o aici. și am simțit cum a plecat așa. Ai văzut? Eu am simțit că mi-a bălângănit așa aici, am Da, am văzut, zis făcea că se așa. rupe. Bă, am aici, după cum v-am zis, 3 din astea, Foai 3 de spagheti. răcire. E mișto pe o parte. Te ține așa încordat, Da. să-mi bag piciorul, E mișto pe o parte. e forță așa ca și challenge. Ăsta a fost videoclipul nostru, băieți, 3 jocuri de pe TikTok în care voi ne-ați etichetat acolo forță. Dacă mai aveți idei, scrieți-le în comentarii sau dați-ne tag acolo pentru că ne ajută foarte mult în perioada asta. Noi ne-am distrat sincer pentru că Asta de e fiecare dată șmecher, ne chiar place e să mișto. facem chestiile astea Bam. competitive așa unul cu altul. Ăsta a fost videoclipul, apăsați butonul de like acolo, număr cât mai mare și ne vedem la următorul Să video. fiți cuminți ca să Pa! fim moșul la voi, da?